Gata, bebiță. Am plecat. I love you. Dacă până acum nu a schițat niciun gest, Laurențiu Reghe cam a luat atitudine. Pentru prima dată de la anunțul divorțului, i-a transmis soției sale, Ana Maria Prodan, că o iubește. Ana Maria Prodan nu va renunța niciodată la cel pe care îl numește soarele meu și vrea să le demonstreze tuturor că are dreptate. Recent, Ana Maria a făcut o postare pe contul său de Instagram în care îi cere lui Reghe să nu o mai lase singură. Iar textul ei se pare că nu l-a lăsat fără cuvinte. Te iubesc, am nevoie de tine să mă încălzești în aceste nopți de singurătate, a spus vedeta. Reghe a redevenit bărbatul perfect care își adoră soția și familia. Acesta a răspuns într-un video, gata bebiță, am plecat, I love you. Gata bebiță, am plecat, I love you. După fiecare antrenament îmi trimite mesaj, nu trimite către becalii sau către dame de oraș. Nu stă în restaurant să bea până leșină, cum văd că se insistă. Muncește și vine acasă, face avere pentru familia noastră, cumpără case copiilor, banii din conturi îi cheltuie numai pentru familia lui. Încă vă rog să-mi lăsați soțul și copiii în pace, a afirmat impresara. Pe de altă parte, Ana Maria spune că îi va cere scuze fiecărui jurnalist care îi va aduce dovezi clare privind așa zisele prostituate de care se vorbește în presă. În plus, promite că va vorbi deschis cu cărțile pe masă. În cazul în care mi-aduce cineva dovezi clare care să dovedească aceste acuzații despre prostituatele menționate în presă, eu, Ana Maria Prodan, îmi cer scuze în mod public fiecărui jurnalist, a declarat aceasta. Vă mulțumesc că ați privit până la final. Dacă v-a plăcut ce ați văzut și dacă nu sunteți abonat al canalului, am să vă rog să apăsați pe butonul roșu pentru a vă abona, dar și pe clopoțel pentru a primi notificări când apar clipuri de acest gen pe canal. La revedere!